Cetatea Oradea este un monument istoric semnificativ pentru orașul nostru. Constructorul Sălard a primit nobila sarcină de a contribui la renovarea și restaurarea acestui obiectiv în vederea punerii în valoare și în circuitul turistic internațional. Printre lucrările la care în clipa de față se lucrează este fosta brutărie a cetății, a cărei restaurare este în proporție de 80% finalizată. Lucrările de construcție asupra cărora s-a intervenit au fost refacerea completă a șarpantei, consolidarea zidăriei, evacuarea pardoselilor și intervențiilor din perioada anilor 50-90 prin înlocuirea și aducerea la forma inițială. S-au refăcut instalațiile de încălzire, instalațiile de iluminat, s-au refăcut elementele originale ale clădirii din zidărie, s-au refăcut pardoselile și cuptoarele. În acest spațiu va fi un muzeu al pâinii, în care suntem în clipa de față. Va fi un restaurant cu caracter medieval, o brutărie în funcțiune, în care se vor prepara produse de panificație tipic perioadei turcești-austriece și începutul perioadei interbelice, cu o sală de degustare a căror profilaturi s-au refăcut în întregime. Materialele care s-au pus în operă sunt foarte apropiate de materialele originale. Pardoselele din cărămidă, pervazurile din cărămidă. S-a refăcut în întregime tâmplăria de la uși și ferestre care a suferit în timp de deteriorări. Șarpanta este refăcută în forma inițială, respectând dimensiunile și conceptul original al proiectului. Unde apar intervenții sunt totuși dotările de secol 20-21. Înțelegând din asta încălzirea care va fi rezolvată prin centrală termică proprie și radiatoarele de aluminiu care în schimb vor fi mascate și ascunse. Probleme deosebite pe care le-a întâmpinat constructorul Sălard în timpul acestor lucrări a fost gradul mare de umiditate al pereților, lucru care, pe lângă faptul că a cerut o tehnologie aparte, a cerut și crearea unor anumite goluri de ventilație, goluri care nu au existat, dar care sperăm din suflet ca să contribuie la uscarea clădirii. Lucrările preconizate pentru a fi finalizate, în afară de acestea, mai sunt încă 8 corpuri de clădiri. Aceste clădiri vor fi date în circuitul turistic în anul 2015, atunci când constructorul Sălard va reuși să mai predea o pată de culoare din frumusețea orașului nostru. Constructorul Sălard, construcții de calitate, construcții pentru viitor.